Ce este un vaccin? E o dezbatere acum pe mediile de socializare vis-a-vis de acest lucru de vaccinare. Vaccinul vine de la vacă, fiindcă s-a constatat cu două secole în urmă, aproape două secole în urmă, iată, de către Pasteur, că oamenii care aveau vaci acasă și le mulgeau, mulgătorii de vaci, nu se îmbolnăveau de variola umană. Și au spus, uite, văcarii nu fac variola umană. Această observație științifică a determinat studii care au demonstrat că ei, inoculați cu virusul vaccinal, devenit vaccinal, virusul de la vacă, nu mai făceau, nu se mai îmbolnăveau de virusul variolei umane. Și scarificarea variolică se face și acum. Toți avem câte o pată din asta pe umăr. Rezultatul a scarificării cu virus vaccinal, care este de la vacă, sau virus bovin, și care ne protejează de eventualitatea apariției variolei umane. Boală eradicată. Boală eradicată la nivel global, la nivel mondial. Iată, deci, vaccinarea a fost utilă. Și foarte multe alte vaccinări sunt în continuare necesare și, bineînțeles, utile. Ce înseamnă vaccin? Înseamnă să stresezi puțin organismul, să-i introduci o boleșniță, o boală mai ușoară, un agent patogen modificat sau mai puțin activ, care să-l streseze mai puțin decât o boală propriu-zisă și care să-l facă să producă anticorpi, imunitate. Imunitate care va proteja de cea de stradă. Acum, ideal ar fi, fiindcă există și efecte secundare, mici efecte secundare naturale, ideal ar fi ca toți din jurul tău să se vaccineze, să se eradicheze în felul acesta boala, să dispară boala, tu să nu te vaccinezi, dar să nu mai ai cum să te infectezi, fiindcă nu mai ai boală. E, asta nu se poate. Nu se poate să fii tu ăla fericitul sau șmecherul. În consecință, trebuie să ne expunem, trebuie să ne vaccinăm. Sunt o mulțime de studii vis-a-vis de efecte secundare ale lor, mai pe termen lung și mai pe termen scurt. Firește, cele pe termen lung sunt greu cuantificabile, fiindcă este greu de zis la un organism, la un copil care a avut mai multe expuneri din diverse surse stresante, antigenice sau nu, care a dezvoltat la, știu eu, un moment dat, autism sau o altă boală. E greu să cuantifici, să spui că de la vaccinarea respectivă a putut să aibă momentul de pornire. Însă, un lucru este sigur. Populația, cel puțin la 7 miliarde cât am ajuns, nu poate trăi fără vaccinare. Nu poate trăi, fiindcă și circulăm foarte mult. După ce că sunt 7 miliarde, nu sunt 7 miliarde în 7 milioane de comunități, ci suntem 7 miliarde într-o singură comunitate. Asta înseamnă că ne urcăm în avion și plecăm de colo până acolo și uite când a fost gripa sau coronaviroză în Asia, în Europa eram îngrijorați și apăruseră cazuri izolate, e drept, dar oamenii circulă. Asta este motivul pentru care de voie, de nevoie, trebuie să ne vaccinăm și copiii, să ne vaccinăm și pe noi atunci când mergem în anumite zone cu risc și să înțelegem că știința este cea care ne va proteja în viitor și vis-a-vis de viitoarele boli care vor apărea, vis-a-vis de bolile care încă nu au fost eliminate. Uite, a fost un caz de un bolnav, chiar asta s-a anunțat, vindecat de SIDA, de sindromul imunodeficienței, fiindcă s-a negativat serologic față de virusul HIV, virusul imunodeficienței umane. Deci este un prim exemplu că deja încep să se producă tot felul de avansări științifice care înseamnă, la modul general, protecție față de bolile ce sunt încă în funcțiune sau bolile care urmează să apară, trebuie să fim pregătiți și protejați. Iar vis-a-vis de vaccinare, cu siguranță că și ele vor evolua, vaccinurile vor avea tot mai puține elemente stresante pentru organism, vor fi cu tot mai exact diluate la nivelul utilității. Vă spun anecdotic, pe vremuri vaccinul rabic împotriva turbării se producea prin inocularea virusului în creierul unor șoricei. După care creierul acestora, brevat, eliminat, uscat, liofilizat, se inocula și s-a constatat deseori instalarea unor encefalite la vârste înaintate, fiindcă odată cu virusul vaccinal, virusul fixat de la inocularea intracerebrală, se introduceau și
elemente proteice, lipoproteine din creierul șoricelului, care deveneau imunogene și mai departe anticorpii respectiv se puteau lipi de zone, știu eu, cu importanță neurologică mai mare sau mai mică, făcând ca după câțiva zeci de ani chiar să apară afecțiuni neurologice. S-a eliminat. Nu se mai practică vaccinarea cu virus rabic produs pe creier de șoricel. Acum sunt culturi celulare specializate care îl produc. Lucrurile astea evoluează, avansează. Important este să găsim cea mai bună soluție vaccinală, un vaccin cât mai bun și cât mai sigur și o sursă cât mai, știu eu, nu numai standardizată, dar și galonată, care să ne permită o oarecare siguranță. Dar avem și o datorie socială, fără a mai spune de cea individuală, dar o datorie socială importantă, cea de a ne vaccina.